zi, hai că fledă. Bravo, zic, ai filmat, mă vezi și eu, Da, hai, am filmat. Holy shit! Bro, nu cred că ai văzut pure cheia, mă jur că m-am dus zero knowledge, nici nu știu ce Te-ai urma. dat flet cu el și era să țară pe biță. Hai presiune de tec. Deci nu uitați, la 70 de like-uri vom cumpăra plăcuțe la Plăcuțe la- homeless. Please, Dați guys. like pentru homeless. Pentru Darius, are nevoie de plăcuțe. Ia, fă un sunset. Nu mai faci acum, cum faci. Deci gândeați-vă că frâna așa de moarte e că nici sunete nu mai vrea să facă. Deci 70 de like-uri pe rugăm. Da, dai? Da. Ai, gata. Ce bine că nu m-am dat. Oh, zic că ai văzut flat, am dat flat. Vrei să vezi pe filmare? Da. Au. Ok. Stai. Cam Bine? massive dentul. Stai. Ai de capul Oh meu. my god, that was fatal. Deci dacă e janta sau cauciucul? Bița e pe 1 stai că zic eu. E... Stai. Dacă te uiți atent, cauciucul joacă la un moment dat. Da, mă, cauciucul face. Janta probabil e un... Și janta. Și janta? Da. Stai. Da, faci și janta. Dar nu e așa rău, cred că e mai mult cauciuc. Da. La aia cu aici, după le-am continuat. Am pus mobilii. Ia bă, ce aici? Bă, ăsta e crazy, hai să-l dăm. Trebuie să-mi dau în diagonală. What? Iară, bă. Eu got a lot of bitches. Ai dat de ăla? De la bă, de aseară, de era să cadă pe ușă. Filmezi? Da. Au!